Luăm câteva respirații. Creăm orice legătură cu oricine și orice, tot ce am auzit, văzut, gândit, vorbit. Și mai luăm o respirație și scoatem afară orice rezidu energetic, tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai bun. Și mai e o respirație și te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr descrescător de la 5 la 1, cu fiecare număr pe care îl rostesc. Tu îți triplezi starea de relaxare, atât a mușchilor corpului tău, cât și a minții tale, și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. Cinci, patru, trei, doi, unu. Numărele de la 1 la 3, dar tu te conectezi telepatic cu partea subliminală a lui Lucian. 1, 2, 3. Da, îl văd. Da, este el, avem și acordul. Ce mi-a părut foarte repede, are foarte multe stringuri, persoane, Da. ca un arici. Îngrijorat pentru toți, nu doar pentru el. Simte că duce în spate multe responsabilități. Simte că face față, dar e un efort consistent, considerabil pentru el. Nu se plânge. Pe undeva crede că e misiunea lui, e datoria lui să ajute cât mai mulți.
Dar de ce Se mai crede că? zice că se mai simte constrâns câteodată, ajunge în anumite puncte în care îl constrâng multe situații și atunci se simte foarte drenat și se chinuie, se zbate. Mhm. Dar fiecare efort, zice, merită și merg mai departe și răspesc, zice, ies Mhm. din situații Merită pentru și începe ce? să fie mai bine, zice, Mhm. dar astea se repetă, zice, se Mhm. repetă. Simte că misiunea e să ajute pe alții. Da? Așa zice. Crede că Da, misiunea este să dar în ajute pe alții. același timp se simte singur în asta. El e singur în poziția asta, că ceilalți sunt în poziția în care trebuie să fie ajutați. El e ăla care trebuie să ajute, da? Nu judecă pe nimeni, nu condamnă pe niciunul. Cine a vorbit de condamnare? El spune că el nu are așteptări față de la ceilalți Da, e foarte bine. și Dar de că ce? el face ce poate și cât Ok. poate. Dar de ce crede că el trebuie să-i ajute pe alții? Alții sunt neajutorați? Alții nu sunt în stare să-și facă, să-și deruleze experiența? De la un anumit punct, zice, fiecare trăiește pentru el și eu fac asta, dar până la un anumit punct, el se simte bine și se bucură să ajute. Mhm. Câteodată văd că La cine se se referă el? detașează, rupe, Că trebuie să la, ajute? în general, Pe linie profesională, pe linie personală? profesională. Mhm. Păi și? Hai să ne uităm la linia profesională. Și El crede că, personală văd că de ok, multe la ori. linia profesională el crede că ajută pe alții, da? Că așa, prin natura acestui job, el fiind șeful, el se Și ocupă, prin natura jobului consideră că ajută pe alții cărora le oferă un loc de muncă, dar și celor care le face lucrările. mhm, Deși pe aceea consideră că îi ajută. Deci suntem interconectați, zice, toți ne ajutăm unii pe alții, sub o aici formă vroiam sau să alta. ajung. El ajută pe aia care le dă de muncă, în același timp el nu ar putea să facă această muncă dacă ăia nu și-ar depune efortul sub conducerea lui. Deci Da, el și în este ajutat același de timp, ceilalți. da, și în același timp și de cei care au nevoie de lucrările lor. Deci, fără ea n-ar putea să o facă, iarăși. Păi e normal. Deci suntem interconectați, dar Da. nu nimeni, până la urmă, în acest gen de muncă, nu ajută el pe alții, că și alții îl ajută pe el. Da, vede, înțelege, știe și da, consideră că și el este ajutat la rândul lui când Exact. ceilalți au nevoie de serviciile Mhm. lui. Și da, suntem interconectați și ne ajutăm unii pe alții, da. Acum, dacă înțelege treaba asta, nu poate să, cum să zic, să debaraseze de această idee că are în spate pe alții care trebuie să-i ajute, pentru că, da, ca șef de echipă, de firmă, tu muncești mai mult decât cei care sunt angajații tăi. Pentru că tu trebuie să te ocupi, să găsești lucrările pe care să le faci, De continuitate, zice, da. da, și să găsești, că un angajat nu se ocupă să găsească lucrări. El Da. știe bucățica lui acolo și pe aia merge. Ce are el de făcut? Fișa postului. Tu, ăla care ești conducătorul, sigur că da, ai mai multe atribuții. Dar această muncă ți-ai ales-o tu. Să zicem, în viața asta. Tu ai vrut ca să fii șef de echipă și să ai muncitori în subordine, câți ori fi acolo, și De să... nevoie, zice, da. Păi de nevoie, de nevoie, de voie, de nevoie. Asta e Matrix-ul, asta e Da. societatea, asta e lumea în care noi... Și dacă înțelege lucrurile astea, ar putea să fie mai relaxat. În ceea ce privește
Ajutorul către ceilalți, responsabilități. Sigur, da, ești responsabil. Când ai niște oameni care depind de deciziile tale, de munca ta, ca să aibă la rândul lor să muncească și să ducă o pâine acasă la copii și familii, tu ți-ai ales rolul ăsta. Da, zice, știu. Dacă Da, se de știe, nevoie e de nevoie. nevoie, adică cumva De nevoie și de voie, mi-am fiecare ales ocupă sau nu un mi-am loc. ales, asta trebuie să fac, așa consideră că Da, uh, asta a văzut, asta perspectiva a avut. Cu asta s-a întâlnit da, ca oportunități în viață. da, Da, alții s-au întâlnit cu alte oportunități. Na. Și cum a spus, suntem interconectați și suntem unii cu alții. Este un mecanism. da, având atât de multe stringuri cu multe Mm. persoane, momentele în care se simte copleșit și drenat puternic sau situațiile declină, așa spune, situațiile declină puțin, în momentele alea văd că entitățile din jur au celorlalți fac pârghie. Ce fac? Pârghie, așa, Pârghie? da. Ce înseamnă? Creează un canal comun, un derdeluș comun. Pârtie, nu pârghie. Pârghie, nu pârtie. Pârghia este un mecanism Da, o sfoară, care, nu, pârghia este un canal. mecanism care te ridică dintr-un punctul A în punctul B, sprijinit pe mijloc. Ei. Deci este o bară care e sprijinită într-un punct în mijloc și de jos te duce sus, dintr-un Aici loc o în ia altul. în sensul de punct comun. Nu. Asta Pârghia, el un punct vorbește de comun. pârtie. Derdeluș. Văd un canal care se formează Ok. comun de Da. entitățile celorlalți și toate entitățile la unison, în momentul ăla, reușesc să absoarbă energie și el în fizic începe să decline Ce înseamnă? din multe puncte de vedere, și emoțional, și energetic, și Ce înseamnă financiar. decline? Să alunece, să cadă. E un declin, o cădere, Ah. uh, Deci e el atât, cade da, energetic. Cade, se da, prăbușește energetic, mental, fizic, psihic, emoțional, emoțional, financiar, pentru că de exemplu, inclusiv la oportunități ale firmei, parcă se închid, dispar, nu vede, păi de-aia cade, da, pentru că nu vede oportunități, nu prima vede... dată cade emoțional. Da. Apoi se închid și ușile, unele uși, sau nu se leagă lucrurile ca să meargă treaba bine. Mhm. Mici eșecuri care închid uși, mici refuzuri, mici sau mari, depinde de situație, depinde de împrejurări. Mhm. Ok, entitățile lui stau pe margine și privesc. Da. Are 3. Văd un hibrid între arhon și draconian. Deci are aripi, doar că fața nu este cea cu cioc ca la arhonii obișnuiți, ci este de draconian, este de reptilă cu foarte multe Noduri, coarne din coarne, astea, da, dar e cu aripi. Are aripile de arhon, are picioarele de arhon, dar trupul, fața e de draconian. Ăsta e măricel și impunător și foarte sigur pe el, foarte mândru, foarte încrezător. E ca și cum toți execută la comanda lui la ridicare de un deget. Toți se referă la entitățile celorlalți. Da. Deci el e șef. Așa? Uite, avem și aici un șef de echipă. De Da, poți să-l detașament avem numești aici. șeful, da. Altă Așa, entitate. mai este un demon și un lux.
Demonul câteodată văd că îi se pune pe piept. Zona în care zicea el că simte furnicături și în momentele alea nu emană emoție, Emoție. îi închide chakra inimii. Da, Ah, Îi se pune pe piept și închide chakra inimii. da. De ce face asta? De ce Demonul? face asta? În momentul ăla demonul e ca un țânțar care își înfige coada în chakra inimii și absorbe energie. Da, iubire. O ia el, o Ăsta îi place absorbe el. energia iubirii? Pentru el, cum să spun, această energie care o absorbe din chakra inimii e venin. Da. Pentru demon. Pentru demon e venin. Așa. Și la ce Dar trebuie venin? veninul ăsta văd că îl stochează pe coadă, în coadă, Mhm. și îl descarcă arhonului. Mhm. Văd că face o bilă. Deci energia iubirii din chakra inimii pentru ei e venin. Da. O face o bilă și cu asta văd că ei împung pe alții. Alții, Entități ale altora. Văd în luptele că, lor. da, prin luptele lor și prin... Dar doar arhonul ăsta văd că se folosește de veninul ăsta. Și ce el face așa? Arconul dă cu venin de iubire în alte entități? Injectează, da, ca și o armă, folosește ca pe o Mhm. Ca pe o armă, armă. Deci, ia da. uite, interesant ăla. Găsim că și energia iubirii o recoltează. Le trebuiau găsit și asta ce să facă cu ea și cu asta. Da, o folosesc ca pe o armă. Și Păi, văd că folosesc ca pe o armă și pe oameni, nu doar pe părți subliminale. adică, ce le face iubirea oamenilor? Injectează această amprentă energetică a lui Lucian în câmpurile altora și fac să fie atrași de el. Îi leagă pe oameni, îi aduce, îi Pe oameni sau părțile apropie. subliminale ale oamenilor? Păi în câmpurile energetică se manifestă în om apoi. Deci Bine, ei dar injectează în câmpul energetic ca o amprentă da, și apoi oamenii sunt atrași de el. de el, da, sunt aduși către el. Ok. Deci îi folosește și ca o coordonare a oamenilor. Da, da. Indirect, adică oamenii vin spre Da, el. da. Dar oamenii vin spre el, Cu diferite motive apoi. exact, interese. Da, Da? interese, Ca el motive, da. să-i ajute. Și mai apoi el simte ceva la aceștia ce îl face să accepte sau să cadă în Îi simte energia într-o lui. înțelegere. Da, Îi simte simte energia energia lui. lui. Că Da, ăștia vin pe energia lui. da. Ok. Luxul ce treabă are? Cu ce se ocupă aici? Cu partea financiară, cu înstărirea și cu mersul lucrurilor în direcția financiară, dar și a bunurilor materiale. Păi nu prea le are. Îl Care îndrumă să înstărire? facă tot felul de Acțiuni care își dă cu stângul în acțiuni, dreptul. mai bune sau mai rele în anumite momente. Nu tot timpul acțiunile par rele, dar sunt momente în care, să zic așa, vin peste el anumite decizii mai vechi, Deci dar începe se bine și redresează. sfârșește prost. Nu se sfârșește prost până la urmă, dar creează momente de tensiune, de pierderi, Deci, creează momente spațiu-timp, apoi lasă să se redreseze. mhm. Deci ăsta e cu
o coordonare a minții, ideilor. Da, ideilor, a deciziilor Mhm, legat de stare, bunăstare și mhm. parte financiară, materială. Stare, bunăstare care nu prea se vede. Da? Nu prea Este o vede, nu prea bunăstare, simte. o percepe și o permite, pentru că această bunăstare a lui atrag pe alții în angrenajul ăsta de Bine, de la ceea ce ce ar face. folosi lui? Dar nu e o Să bunăstare tragă pe acum alții. de lux, e o bunăstare normală în De care, subzistență, de da, da, supravivență. da, Adică are din ce să trăiască, da? da, Bine. Acum am văzut fiecare ce face. Ăsta e șeful, spui, ăla. Ia să-l arhonul. întrebe partea subliminală. De ce se numește șef? De ce e el șef? Și peste entitățile altora. Nu mai astea. Spune că Două. deține contractul cel mai vechi, acordul cel mai vechi și Mhm, deține 64% din energia lui. mhm. De câte experiențe are contractul, partea subliminală? Este cu el de 48. De experiențe, da? Da. Și cum a găsit? Cum a luat acordul părții subliminale? Acum 48 de experiențe. Spune că s-a vândut pe el să-și salveze familia. S-a Mhm. vândut pe el singur ca sclav, zice. Așa. Și banii i-a dat soției și celor doi copii ca să poată să trăiască. Și s-a vândut Și pentru el s-a alții. dus ca sclav, da, S-a vândut pentru alții, da? Unde se da. întâmplă asta? Doar că banii cu care s-a vândut nu i-a luat altcineva, un așa numit negustor de sclav, ci efectiv el s-a vândut și a dat familie. Deci el singur a luat această hotărâre. Mhm. Unde s-a întâmplat experiența asta acum cât timp? Marginea între, între Spania și Anglia, așa mi-apare. Sunt și niște insule, parcă pe acolo așa văd. Mhm. Pe una din insule, Da, pe o între insulă. Spania și Anglia. Mhm. Și De în ce acolo an? el a fost dus în Anglia. El era spaniol Mm, de insula aia? Era un localnic de pe o insulă? sau el se născuse în Spania, Deci el era dar spaniol. era un metiș între Da, rase, să da, zic da, așa. da. Și el nu și-a mai văzut familia apoi. Ei nu și-a mai văzut că el a vrut să ducă ca să-și salveze familia. Da, s-a sacrificat pentru ei. Ok, în ce an? 1410. Ok. Și asta că vânzându-se în fizic s-a dus la un samsar de ăsta de negustor de sclavi, da? Și a zis, Păi, cel care l-a cumpărat pe el avea, nu era un boier, era un om înstărit care l-a luat pe el ca și sclav. păi și i-a dat Și bani da, lui? i-a dat bani lui, da, Da, bine. lui i-a dat bani. Care el i-a lăsat așa. Și I-a de lăsat unde a venit familiei lui. entitatea? De la acel boier, acel om Ok, deci în înstărit. energetic, prin acest târg de Da, autovânzare, da, el în energetic a primit sau și-a vândut și sufletul acestei entități. da, Da? Ok. da. Asta se întâmplă și în zilele noastre. Câți nu-și vând un rinichi, deci ceva din el, ca să facă rost de bani, să-și întrețină familii sau pe el sau pe nu știu cine, da? Se Da, întâmplă. asta a făcut și acolo. Da, că acolo s-a vândut cu totul. Cu tot. Bine. Și de atunci, ăsta i-a scris contractele, da? Da, de Încarnat. atunci e în contract cu el. Viețile nu sunt cronologice, am mai avut Mhm. vieți și în ani, ca Mai dinainte. aliniar mai de dinainte, da, Mhm. Ok. Ce da. fel de Văd vieți i-a că scris ăsta? următoarea viață pe care i-a dat-o în 98 era noastră. Mhm. Era dus cu mult mai Da, da, înainte. da. Și acolo a fost sclav.
Da. legat în lanțuri de bolovani și acolo îi punea să spargă rocă, îi înfometa. Deci Mm. acolo a dus o viață foarte grea de sclav, mai apoi următoarea. Da. Și că toate viețile astea, dacă se uită prin ele și le percepe, bineînțeles, ce fel de vieți, de experiențe au fost? Primele experiențe după acea viață a fost de întărire de contract. A avut experiențe din acestea grele ca și Mhm. sclav, vreo 7 văd că i-au dat astfel de Mm. scenarii. Apoi a început să se folosească de el, l-a făcut bogat, o viață văd în care a fost un om bogat Mhm. și îl făcea să pară omul, deci în prima viață în care o are ca om bogat după viețile de sclavie, îl făcea să pară un om bun, blând, mărinimos și Mhm. oamenii se cereau să vină la el să lucreze pentru el. Deci avea priză la oameni. Da, da, îl folosea în sensul acesta și după câțiva ani, oamenii de fapt se Și, îmbolnăveau foarte rău. păi de ce se îmbolnăvea? Deși nu-i ținea în condiții foarte aspre, dar nu-i lăsa să plece deloc de la el, să-și vadă familii. Și aceștia parcă mureau de dorul familiilor, Mhm. de, le promitea libertatea pe care ei nu o mai vedeau, Da. Păi dar se ăștia erau comporta sclavi? Era și el frumos. lucra cu sclavi aici? Da, erau sclavi, da, servitori sclavii lui. El se comporta frumos cu ei, dar îi mințea Mm. și le Da. dădea speranțe false, speranțe deșarte. Și până la urmă oamenii își dădeau seama că el se comportă frumos, dar îi minte ca să-i țină pe lângă el. Da. Și apoi se îmbolnăveau de supărare, de tristețe, de frustrare, de dor față de ceilalți. Și nu prea pleca nimeni de la el în viață, toți mureau. Bine. Deci observă că avem temă de sclavi, stăpân de sclavi, el însuși sclav, până în viața asta care e tot într-o formă de sclavie, da? Intrat în această tip de muncă care până la urmă nu-i aduce Um, nici bunăstare, care îl face, îl ține legat de glie, cum ar veni, prin eforturi da, și aici îl ține legat de ceilalți. Deci și de ceilalți, el da. cumva se simte parcă dator să-i ajute pe Dar nu-i ceilalți. ajută, parte subliminală, tu nu-i ajuți pe nimeni, ăia muncesc pentru Da, tine. dar ajutorul din partea lui vine în sensul că el um, trebuie Își dă de să, lucru, le face da, rost să de le dea de lucru. lucru, să le Ok, găsească, că să mențină tot ești în, angrenajul. da, El pentru că e, ești în da, această poziție, da, da, și în acest sistem de dar astăzi înțelege care... parte subliminală că nu, tu nu ajuți pe ei, da? Ceea ce faci tu poți să faci prin ei, da? Da, Dacă ei și n-ar cu fi, ei, zice acum, și cu da, ei, cu exact, ei de dacă fapt, ei da. n-ar fi, tu n-ai putea să faci nimic. Sau ai Da, și putea să vede, faci foarte aici puțin. înțelege acest lucru cu ei și cu clienții care și datorită lor care au nevoie. Nu, Deci, ăia au nevoie, dar ăia au nevoie, dar tu ești specializat împreună cu echipa ta într-un anumit tip de muncă și poți să-ți oferi munca contra cost, da? Unor altor persoane. Nu e vorba de ajutor aici. Nimeni nu se ajută pe nimeni. Fiecare prestează ceea ce știe să facă, contra unei sume de bani. Asta vreau să înțeleagă partea asta. mai Să iasă din pragmatic, cap zice, dar să iasă din da, cap sunt de că el trebuie acord să ajută pe alții și cu să poarte în perspectiva, zice. spate perspectiva asta, da? Da. Tu, la rândul tău, ești ajutat de ăilalții, da? Da, spune că îi place perspectiva. E o Ajutat în perspectivă care îl ghilimele. mai degajează Păi eu puțin asta îi de spun. Ajutatul este în responsabilități. ghilimele. Ajutatul este în ghilimele. Este un termen în ghilimele. Pentru că
totul se desfășoară pe bani. În muncă. Da. Înțelege asta? Da, înțelege și spune că e o perspectivă care le ajută să privească mai ușor, mai degajat E un pic. perspectiva realității. Și perspectiva din care privea era greșită. Și nu-i făcea bine. Spune că vrea să iasă din angrenajul ăsta și de sub tutela entității astea. Se simte sub tutela lui. Da, dar vreau să văd să mă asigur că a înțeles această noțiune de ajutor care în capul minții conștiente, ce mai exprimare, mintea conștientă crede că ajută. Tu nu ajuți și ei te ajută, iar voi la rândul vostru, dacă vrei să ajuți, dar nimeni nu ajută pe nimeni, fiecare își desfășoară o activitate plătită. Se plătește contravaloarea muncii. Că aici e altă discuție, că poate merita mai mult, că poate merita mai puțin, în sfârșit. Nu știu cine, stabiliți de comun acord cuantumul muncii care o depuneți. Da, e de acord cu tine, spune, da. Deci nu ajuns nici pe muncitori și nu ajuns nici pe ăia care oferă lucrările astea. Pentru că tu faci niște lucrări împreună cu echipa ta pentru niște bani. Da. Da? Asta vreau să înțeleagă. Înțelege? Da, în momentul ăsta văd cum se desprind niște stringuri. Când a început să înțeleagă acest lucru, începe să se degajeze de multe și mai spun responsabilități grele. Exact, că toți prestăm o muncă, că asta e societatea în care trăim, pentru niște bani, contravaloarea muncii noastre. Nu este nimic greșit aici. Da, doar că trebuie să asta privea înțelegem. greșit și aici, da, ai dreptate, spune, nu asta privea greșit, ci ceea ce simțea că trebuie să pentru facă că privea alții. greșit. Da. De-aia simțea așa. Da. Pentru că înțelesese greșit. Ok. Da, dar toate emoțiile astea și ceea ce simțea veneau din vieți trecute. Veneau din vieți trecute, veneau de peste tot. Da. Era indus să înțeleagă așa, să observe că pe stringurile astea, cu astea 3 entități de care ne spune că vrea să scape, pe stringurile astea îi se distorsiona realitatea sau înțelegerea, îi dădeau idei. Etelpăluxul, care se ocupa cu inducerea de idei greșite, îi vedem și pe alții și așa mai departe. Îi creau circumstanțe, ceea ce am văzut până acum. Da? Ca el să consume emoții, energie cu care ăștia se hrăneau. Observă lucrul ăsta? Da. Îi hrănește pe ăștia 3 palauri. Da. Ceea ce ăștia facilitau alte canale cu alte entități. Exact. Da. Exact. Singura responsabilitate, dacă putem vorbi de responsabilitate aici, cum să spun, dezinteresată, pentru că alelalte erau interesate, ar fi pentru membrii familiei, care este direct responsabil să le asigure un trai. Copiii care va trebui să-i crească, care unii sunt mici, toți sunt mici, niciunul nu e major. Și sunt 4. Soția care la fel îi crește și așa. Responsabilitatea dezinteresată, până la urmă, e vis-a-vis de familie, de membrii familiei. Da, spune că pentru ei e aparte, zice. Nu. Pentru ei face tot ce face. Desfășoară această muncă cu acest stres, aparte, zice. Cu acest stres continuu, cu această epuizare, cu toate pentru ca lor să le fie bine și lui împreună. Da? Dar și asta e o responsabilitate care le apasă. Problemele care le are de spate, durerile de spate, sunt responsabilitățile de zi cu zi care le apasă. Ca emoții, asta. Da, te apasă pentru că sunt 4 copii, o soție și 4 copii minori. Ce să facă ei? Trebuie să-i crești, că i-ai adus pe lumea asta. Da. De fi responsabil, să-i crești cât de frumos poți. Bine. Ia să te jos
toate greutățile astea. În primul rând, de la, hai să-i dăm sfera informațională. Da, ești. Da? Da, se bucură de a o desface, analizează. Ok, are 826 de experiențe. Destul de multe. Da. Da. Vreau să vedem, Ela, să vadă de ce se află în viața asta cu toate părțile astea subliminale care le-a întâlnit și la muncă și familia și toate astea, în baza a ce? Unii dintre ei în alte vieți au fost sclavi, proprii sclavi. Alții dintre ei au fost stăpân lui. Deci diferite roluri. Alții au fost copii, alții au fost chiar părinți. Soția, văd că i-a fost părinte. Fata cea mare, de asemenea, i-a fost mamă. Doi dintre frați i-au fost părinți. Deci sunt foarte legați. Observă că relații de familie sau cu toții s-a mai întâlnit. Da, Din alte cu toți vedem vieți, încrengături de vieți, karme care li s-au adus în viața asta, care să le stingă sau să le înțeleagă sau să plătească. Inclusiv cu nepoți, văd. Nepoți care văd că i-au fost frați. Deci foarte multe încrengături. Părinții, mama i-a fost fiică și tata i-a fost frate. Deci foarte multe legături din astea de familie. Cu fiecare. Da. Vreau să ne întrebat, avem întrebare că cum a sunat acest contract de încarnare și care e menirea în viața asta? L-a acceptat foarte ușor, pentru că foarte multe părți subliminale au fost membri de familie foarte apropiați în multe vieți. Așa. Și deci, ce cum spuneam, frați, părinți, copii. Să-i aducă pe toți la un loc în viața asta și să îi ajute, să îi pună pe drum, zice. Dar cine erai A fost motorul, el trebuia viața asta să fie motorul liniilor lor, adică să-i pună pe câte un drum, să-i ajute să pornească în viață. De ce credea partea subliminală? A acceptat foarte ușor și de ce s-a crezut că trebuie să fie ea a crezut că trebuie să fie motorul și să-i pună pe alții pe drum? De unde vine această impresie, această părere a părții subliminale? Păi, are multe vieți de boier în care a avut sclavi și mai el are îi coordona pe alții. Da. El lua decizii. Și el decidea soarta multora în direcția asta. Deci observă de unde, da? Și mai observ, de aia a acceptat acest rol în viața asta. Și mai observă că... mai făcut asta, zice. Mai făcut. Și dacă a mai făcut, observă că se uite prin experiențele alea. Zice și acum o fac în viața asta, o făcea pentru membrii familiei lui, frați, părinți, copii, care și în viața asta i-au băgat într-o familie mare, dar și părți subliminale care în vieți trecute i-au fost familie. Deci acum nu mai era vorba neapărat doar de sclavi de alții, ci de propria familie. Ok. Și deci vreau să înțeleagă partea subliminală, că pe acest ego, că tu ești în stare să le pui pe făgaș pe alții, pentru că ai fost boier, ai coordonat pe alții, ai făcut pe alții, vreau să observe că în viața asta el însuși, în baza acestei idei egotice, a ajuns sclav. O formă de sclavie. Privită din acest unghi, da, observă acest lucru. Da. Că nimeni, vreau să observe, că el nu era mai priceput decât alte părți subliminale, ea parte subliminală. Nu era mai pricepută decât alte părți subliminale, pentru că și alte părți subliminale au avut experiențele lor.
care niciunul dintre ei n-a avut o experiență proprie, ci erau puși în niște roluri, în niște destine, în niște contracte de încarnare, scrise de entități, ca să își consume energie, emoții și să le dea papa lor, entităților. Mai văd Asta e în toată ideea. contract că mai scria că este responsabil de bunăstarea altora. Mhm. Și ce i-a plăcut aici? Păi prin a fi responsabil de bunăstarea altora, i-a spus că va închide multe karme cu aceștia. Mhm. Ok, Va deci e vorba de plăti karmă. mult. Da, e Da, vorba de karmă. din Ai fost responsabil karme. de bunăstarea altora și ai ajuns tu lipsit de bunăstare. El nu va fi lipsit de bunăstare. Spune că în contract văd că scrie că nu va fi lipsit de bunăstare, dar va avea valuri. Va fi pe Bine, val sau pe deal sau pe pe val și pe deal. Este vale. pe val, pe deal. De-aia ți iei viteză. Când ești pe deal îți iei viteză ca să te duci în vale și să urci pe un alt deal. Pentru că nu se poate altfel, îi spune entitățile, pentru că totul este o undă care urcă și coboară și mereu este nevoie de o dinamică în sus sau jos Exact, trebuie să fii și de o când pe deal și când inerție, pe vale. iar această inerție are unda ei, are Mhm. direcția ei și atunci e nevoie de aceste urcușuri și coborâșuri. Deci, Da. da. Și e de acord, accept. E de acord și a acceptat. Ia să vadă acum care e realitatea a ceea ce au mințit handicapații și mincinoșii ăștia. Ia să-și facă o oglindă cuantică și să vadă fiecare val din experiența asta sau altele scrise, scenarizate de către entități, fiecare val, cum se produc valurile, vreau să vadă, în plan energetic. Face ecranul. În plan energetic, valurile sunt entitățile din spate, din energetic, care creează, ajută fac să se manifeste fiecare situație. Exact. Fac Aduc în posibilă fiecare manifestare. manifestare, da. Prin manipulare, minciună Da. și tot. Și vede că ele sunt acolo. Și împing valurile sau Exact. da, sunt acolo și se și hrănesc din valuri. Asta Păi mai mai văd. ales că astea le dau multă papa. Da. De-aia produc valurile. Pentru că dacă tu ai sta, să zicem, ai sta, cum să zic, într-o aceeași situație care nu are nu fluctuează, da? Practic ei nu ia multă energie. Da. Trebuie să producă evenimente. Da. De sus, jos, sus, jos. Pentru că Exact. atunci când ajungi sus, te simți bine, ești bucuros, nu știu ce, și pe aia Se încarcă și apoi ți-o în dă la jos joale, ăștia se hrănesc din ți-o urmă. dă la joale și cazi de sus. Una e să cazi de la 50 de metri și alta e să cazi de la 0,5 metri. Da, impactul Da, este și și aici durerea mult mai mare. astfel se creează și niște programe mentale, că odată ce am fost acolo și am căzut, pot să ajung din nou Sigur că da. și faci tot Tot efortul să te efortul, te ridici. consumi, te Apoi, epuizezi ca să când ajungi. ești acolo sus, apare frica de pierdere pentru că știi că data trecută ai Exact, pierdut. Și exact. asta se tot perpetua apoi. Și Aici vin, pierzi că frica se manifestă, din păcate. exact, frica se manifestă. Eu am observat încă din tinerețe, fără să am nicio noțiune, dar cum am zis, sunt observator bun al realității. Și adică pe mine m-am observat, că restul, observ și pe restul, dar totul raportez la mine. În tinerețe, cât am fost elevă, studentă, nu aveam nimic. Ăia 2 lei care aveam, ce îmi dădeau părinții sau mai și lucram în timpul studenției, cu ăia 2 mă bucuram de orice, de nimic. Ce puteam să fac, da? Și ce puteai să faci pe vremea lui Ceaușescu? Mai nimic. Dar eram bucuroasă, fericită, râdeam mult. Nu aveam grijă, nu aveam responsabilități, că nu aveam de ce să-mi fie frică că pierd, că nu aveam nimic să pierd. Da? Și am fost cel mai fericit om. După ce am terminat facultatea, au mai trecut câțiva ani, am început să
am câte ceva, să am o mașină, după care m-am observat și pentru că apăruseră fricile. Nu mă mai puteam bucura. Mă bucuram că aveam o mașină, că, eu știu, luasem o casă sau nu știu ce mai făcusem. Însă, deja nu mă mai puteam bucura cum m-am bucurat atunci când nu aveam nimic. Pentru că acum deja erau responsabilități. Începeau să apară responsabilități. Să ai grijă de casă, să strica mașina, să o repari, să faci, să dregi, deci îmi dădea de lucru. De atunci am tras concluzia asta și am spus, eram mult mai fericită când nu aveam nimic. Bineînțeles că apoi am început să-mi doresc să am, că creșteam și ca ani și ca vedeam în jurul meu, pe unii, pe alții, să mă agit, să depun efort, fel și chip, ca să adun, ca să-mi fie bine, ca să trăiesc bine, mai bine, casă. Și pe măsură ce făceam eforturi mai mari, pe atât mă afundam, consumam mai multă energie. Și îmi doream să am mai mult. Cum aveam ceva, obțineam ceva, că după aia au început loviturile, da? De la Enti. Cum aveam ceva, obțineam ceva, nu trecea puțin că mi le lua. Pierdeam tot. Asta am pățit de câteva ori. De la Enti era sau de la partea subliminală? N-am cercetat asta, mai degrabă încerc să cred că de la partea subliminală, care a vrut să mă obișnuiască sau a vrut să-mi scoată din cap materialul. Și să-mi dau seama că oricât ai alerga și ai munci și ai depune efort, la un moment dat rămâi fără. Într-o zi, într-o secundă, într-un minut. Deci, practic, nu trebuie să trăiești pentru lumea asta materială. Important e să trăiești, adică ce trebuie să trăiești? Pentru tine, să fii, să te bucuri. De nimicul ăla. Asta am învățat eu din viața asta. Merge mai departe, Ela. Deci, zice că nu mai vrea să mai... Să vrea să scape de ăștia. Da, vrea. Văzuse experiențele 826. Hai să vedem de unde a venit pe planeta asta. Experiențele le-a văzut, mecanismul karmei l-a înțeles, de ce și cum. De unde a venit pe planeta asta. A venit din 5D în 4D a Pământului. Din Pleiade văd că face parte planeta lui. Da. O numește Olia. Da. O planetă de 5D. Acolo avea o societate dezvoltată, dar în același timp spirituală. Foloseau AI-ul, dar foloseau atât cât îl controla, îl puteau controla. îl controla foarte bine. Aveau foarte multe mecanizate. Ei nu făceau mai nimic. Ei doar se bucurau de existență. Ceea ce văd că le plăcea să facă acolo era artă, erau grădinăriți, să zic așa, se ocupau de natură foarte mult, se conectau foarte bine cu natura, își construiau case, dar casele erau ca niște iglu, ca un iglu rotunde, sticlă, cristale, văd că și foarte în armonie cu natura. Și AI-ul ce face? AI-ul făceau, de exemplu, ei construiau nave, foloseau AI-ul în direcția de a cerceta universul, galaxia, planetele, în laboratoare, unde văd că se ocupau și cu îngrijirea animalelor, plantelor și a perpetua speciile, foloseau tehnologie. De exemplu, când construiau, se foloseau de tehnologie. În rest,
Deci pentru treburile grele, pentru unele Da. sarcini se Ei se foloseau ocupau în rest de artă, de suflet. de suflet, da, în rest ei se preocupau de suflet, exact. Bine. De ce a venit? De ce a plecat de acolo? Avatare, ce avatare aveau? Călătoreau Humanoid? foarte mult prin galaxie, mergeau, veneau și ca să ajute, să dea ceea ce fac ei, să dea și altor civilizații Mhm. și stilul lor de viață, de a fi, încercau Uite de să unde vine îl ajuta. De unde împrăștie. are ideea de ajută? Da, Partea pentru că ei subliminală? știau că trăiesc foarte frumos, foarte ușor, Mhm. simplu, nu aveau un sistem cum avem noi, judecăți, Mhm. poliție, politic și așa mai departe. Nu, ei n-aveau nevoie de asta. Aveau o armonie foarte frumoasă și atunci ei răspândeau cultura lor și ce făceau ei și felul lor de a fi, de gândire. Erau foarte libertini. Fiecare făcea ce își dorea să facă, dacă dorea, deci foarte lejeri, foarte... Și puneau la dispoziție altor civilizații Da, ceea ce ei stilul lor, cunoșteau. felul lor de a fi, da, și tot ce Bine. cunoșteau ei, da. Și pe pământ de ce a venit și cum a venit? Călătoreau, cum am spus, peste tot, iar pe pământ aveau colonie, aveau aici, erau pleiadieni care Aha, locuiau deja aici pe pământ și încercau să răspândească felul lor de trai da, și cunoașterea lor. da. Și a venit parte subliminală sau cu Și navă? ei au venit cu nave, dar a plecat înapoi și apoi a venit ca parte subliminală. Mhm. Bine. În 4 de pământ a venit. Da, Și de ce a venit ca parte subliminală pe 4 de pământ? Ce-ți vrea să facă? ca să amprenteze în ADN-ul de pe pământ cunoașterea lui, a ADN-ului lui de dincolo, de acolo. Mhm. Deci toată cunoașterea din acel avatar impregnată a adus-o aici și să o impregneze mai departe în ADN-ul de aici. Mhm. În Atlanți s-a Da, încarnat. bine. Și a ajuns până aici și acum. Da, da. Bine. Dacă observă și-a observat toate experiențele coordonate, situații, ce i-au creat, ce a trăit. Vrea să mai facă astfel de experiențe? Și dacă și-a îndeplinit? Nu cu ei de față și pe lângă mine, zice. Mm. Nu mai vrea cu ei. Bine, dacă nu mai vrea, Ela, să cheme să-i vină. N-am întrebat dacă partea subliminală a intrat întreagă în această încarnare și este întreagă. A intrat întreagă și este întreagă. Bine, A fost fragmentată în alte vieți, dar bine, au dar întregit-o. bine. Să cheme să-i vină toate contractele, înțelegeri, promisiuni, permisiuni, legăminte, jurăminte, acorduri care le-a făcut cu orice parte subliminală, cu orice ființă, cu plus sau minus sau neființă, pe toată linia experiențială, conștient sau inconștient. Da, da, vin toate astea sub diferite forme. Ok, le adună pe toate și le arde. Deschide un portal de cea mai înaltă frecvență a luminii și absoarbe toate ființele acestea Da, care s-au... da, deschis portalul și aspiră pe portal toate entitățile de pe toată linia lui experiențială de aici, care au făcut acțiuni în existența lui și în 4D și în 3D. Da. Cheamă să-i vină și toate contractele, înțelegeri, promisiuni, permisiuni, legăminte, acorduri, care le-a făcut cu orice parte subliminală, pe toată linia experiențială. Da. Vin și acestea, le arde, le disolvă pe toate, se declară liber față de toate aceste părți subliminale și pe toate celelalte le declară libere față de ele. Și trimite sfere cu informație și cu toată iubirea lui tuturor acestor părți subliminale. Hai să vedem la dacă implanturi, bineînțeles că nu ne-am uitat înainte, uite-te înainte.
dacă a avut implant. Da, cum am spus, pe piept s-a format ca o adâncitură și acolo de multe ori văd că turna, se așeza, Se se așeza așeza asta. demonul, da, și se vede o urmă Mhm. care pot să o numesc ca un implant, pentru că de multe ori își lăsa amprenta și acționa și de la distanță demonul. Mhm. Nu știu că a Așa, fost singurul. nu. Ah. Pe coloană, de la Mhm. cervicală până la toracică, o porțiune o văd înfășurată într-o bandă energetică care se activa, se dezactiva în funcție de situații, în fizic. Deci Stomac, ăsta era un implant? da, Stomac. da, pe stomac mai văd. Și rinichi. Da, stomac și rinichi. Bine. Mai sunt? Mai e vreunul sau le-a scos, s-au dus? Le-a scos pe toate. S-au dizolvat. Odată cu dizolvarea contractelor și trimiterea entităților, Mhm. s-au dizolvat. Bine. Să scoată toate programele nebenefice și autoprograme în baza cărora rula mintea. Conștient. Da, scoate, Foarte. luminează din minte programe, idei, gânduri induse sau autoinduse, frici, Mhm. îngrijorări, nedumeriri, judecăți, prejudecăți, angoase, rușine, vinovății, toate acestea le arde complet. Foarte bine. Și să le înlocuiască cu programe Da. benefice. Da, își pune peste tot, în toate câmpurile, își pune voință, curaj, determinare, încredere de sine, iubire de sine, claritate mentală, discernământ, luciditate, prosperitate, abundență, sănătate, bucurie, fericire, înțelegere, înțelepciune, compasiune, metabolizarea ușoară a tuturor noilor energii, memorie foarte bună, memorizare foarte bună a lucrurilor, Mhm. înțelegerea energiilor cu care are de face, să nu mai fie mințit, să nu mai poată fi manipulat, să le perceapă cu adevărat așa cum poate, și intuiția iar cere foarte bună. Foarte Și bine. pune să se curețe canalul intuitiv și să poată să perceapă intuitiv comunicarea cu partea subliminală. Mhm. Hai să vedem, ne uităm pe întrebări, Ela. Zice, așa ne scrie Lucian. Am o entitate care îmi blochează partea emoțională, chakra inimii. A Da, identificat foarte bine, da? da. Ok. Ai avut că nu mai este, da? Și am explicat și am așa. Făcuse și gaură ăsta. Avea curul Da, mare. lăsa urmă și în urmă. Deci ca și cum ai sta pe un burete când stai Mhm. cu șezutul pe un burete și când te ridici se vede o urmă. Mhm. Zice, merge prost pe partea financiară. Am văzut, da? Și aici, cauzele. Am dureri de spate din când în când. Implantul. Și în energetic, în fizic, na, poate poziția conduce mult, cum aș și zis, da? Emoțiile astea de responsabilitate Mhm. somatizează în fizic ca dureri. Da. Deci aici el trebuie să se degajeze, să se mai relaxeze, Mhm. să mai dea și la alții unele sarcini, să nu se simtă atât de copleșit de responsabilități, că îi duce el în Da, spate pe toți. da. Câte experiențe am avut aici pe pământ, am văzut. Care sunt experiențele care au legătură cu experiențele din viața actuală? Am văzut, da? Am văzut experiențe Da, trecute. Dacă am karme de rezolvat, ai avut, ți-au dat karme de rezolvat, da, așa a și însă, venit și așa da, i-a ca să și adus pe rezolve. toți în familia Da, lui. da, ca să rezolve. N-ai nimic de rezolvat, Da, nu trebuie să Lucian, mai da? Și acceptăm. nici parte subliminală. Da, Nu avem nimic de rezolvat, nu trebuie să rezolvăm nimic, tot ce avem de făcut să facem experiențele
conștienți Cât de atât cât bine putem, putem, cât de da. bine putem, În exact. vibrații cât mai bune, cât mai Da, pozitive. exact, Din iubire da. și compasiune și atât. Doresc curățarea de toate entitățile care se hrănesc cu energia mea. Ai făcut. Care este misiunea mea acum aici în această viață? Păi am văzut-o, da? De a aduce toate părțile subliminale și a te considera responsabil pentru toți. Care nu este misiunea ta, deci care nu este. Era un fals, un fake. Misiunea Uite, ta îmi e tot să repet trăiești. acum, te ajut să te ajuți. Te ajut să te ajuți. Adică această formă Hai, de... înțeleg, asta este compasiune. Da, E exact, te ajut compasiunea. să te E altă ajuți. experiență a Adică văd că compasiunii. partea subliminală explică ceva de genul când vrei să ajuți pe cineva, nu-l ajuta dacă el singur nu se poate ajuta. Pentru Exact. că devine dependent de tine și devine vampirul A tău înțeles partea energetic. subliminală, a înțeles ce înseamnă. Și pe urmă pe tine te trage foarte tare în jos și ție după aia o să-ți pară rău Da. Despre asta că o ai făcut explicăm asta. noi de 3000 de sesiuni. Da, Ce înseamnă compasiunea și mila. da. Da, de aici Da? folosea alte cuvinte și Păi, s-a dar părut despre asta interesant. vorbim, da? Da, Și spunem părții exact. subliminale că Da, asta înseamnă. da. De ce am ales să fac această experiență? Păi am văzut că te-au convins ca să rezolvi karme cu nu știu câte părți subliminale. Care este experiența cu cel mai mare impact în această viață, acum, aici pe pământ? Care e experiență trecută care are cel mai mare impact? Ai avut mai multe, le-am descris, da? Cea mai importantă pentru partea subliminală, am văzut-o, era cea în care s-a pricopsit cu entitatea asta Arhon Draco draconian. reptilian, hibrid. Da, pentru că de acolo au început experiențe în tema asta, Da, mai nasoale. aia a fost, da, Deci important. aia o vede și partea subliminală, că de acolo s-a cotit, zice, Da, s-a cotit rău. experiența. Da. S-a cotit S-a în rău. ales cu un coordonator Un pe măsură. coordonator, da, pe cinste. Anulăm. Bine, Ela. Deci partea subliminală e întreagă, liberă, fără contracte, entități, implanturi, energii, programe. Dacă Da, vrea să meargă în sinele mai înalt, da, vrea. 1, 2, 3. Ok, se duce în sine de 12. Da. Trimite raze de lumină până în corpurile energetice, le curăță, purifică, vindecă, regenerează și armonizează. Mai număr încă o dată și mergem în sursa primordială a creației. 1, 2, 3. Aici își caută matricea originală care a fost creată ca și conștiință primă, o suprapune peste matricea care vine din experimentare, corectează toate codurile care au fost schimbate, modificate. Activează declarația de suveranitate, o spune cu determinare. Dă comandă să iasă afară tot ADN-ul nebenefic care a fost adăugat de entități pe linia experiențială și la arte. Da, arde 8%. Linia experiențială contaminată, asta O de pe arde, o pământ. dizolvă și păstrează doar informații. Câte experiențe a avut în universela? Oleu, îmi arată 468.000 Foarte bine. De-aia, și de-aia. 4 universuri. Da, bine. În general, părți subliminale care au multe experiențe sunt părți subliminale care își asumă responsabilități în 3D. Da, au curajul ăsta, Inconștient, au da, curaj, sunt curajoase să-și asume știu că pot, responsabilități da, vis-a-vis de alții, vis-a-vis pentru că au făcut multe experiențe da, de toate felurile. Au mai da, făcut lucrurile astea, da? da. Ok. Și asta observăm și în cazul lui Lucian. Dar bineînțeles că de acest curaj al nostru, al părților subliminale, profită tot ei. Toți Entitățile. Da? Da. Bine. Să-și activeze programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor în corpul fizic. Da. Și aici mai completez că mi-a venit încă, deci părți subliminale care au multe experiențe, mai conștiente sau pe care să conștientizeze,
nu prea mai acceptă să lucreze la stăpân. Da, Acestea sunt corect. părțile subliminale care își fac activități proprii, Da, da? Lucrează pentru el însuși. Că trebuie să da, lucrăm aici, că altfel n-avem de unde să facem, nu putem să manifestăm resursele, pac, dând din degete. da, Trebuie să facem ceva. Și atunci aceste părți subliminale lucrează pentru ei însuși, sunt în stare să-și creeze o activitate și din care să trăiască. Iar da, dacă vrea să extindă, cazul lui Lucian, adună, ia și pe alți oameni, părți subliminale sau cum or fi, care nu știu să se coordoneze singuri. Au nevoie de coordonator în fizic. Bine, și-a activat program. Să-și facă sferă de manifestare, aici în sursa primordială a creației, unde își trimite idei, proiecte, le susține mental, emoțional, energetic, cu acțiune în fizic, până când manifestă. Ne uităm și noi la sferele noastre de manifestare, le concentrăm cu lumina și iubirea sursei primordiale a creației. Și număr de la 1 la 3, venim aici și acum, fiecare prin canalul ei de abundență benefică, pe care îl curăță, purifică și lărgește. 1, 2, 3. Aici și acum tăiem orice legătură cu oricine și orice, tot ce am auzit și investigat în această sesiune. Să-și anuleze orice ritual de orice fel care i-a fost făcut, la care a participat sau l-a făcut altora pe viața asta. da, anulează tot. Face 2 sfere generaționale de cea mai înaltă frecvență, le trimite pe acest arbore genealogic, arde toate programele nebenefice care s-au transmis de la strămoși la el până la copii. Da, dizolvă tot și pe partea mamei și pe partea tatălui și către copii de asemenea tot. Dizolvă. Foarte bine. Și acum el dăm cu bombe, cu lumină și iubire de cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi. Da, peste tot trimite sfere cu lumină și iubire, umple, tapetează peste tot. Această energie dizolvă toți egregorii de gânduri, vorbe, fapte, acțiuni, dizolvă toate hologramele, amprentele energetice, energiile stagnante blocate, entitățile sunt aspirate pe portal de cea mai înaltă vibrație și toate celelalte canale, portaluri, vortexuri de joasă frecvență se închid, se sigilează complet. Mulțumim părții subliminale, Lucian, pentru această călătorie